Astăzi vă informăm despre apă Kangen sau alcalină, beneficiile acesteia, de ce este importantă pentru consumul apa alcalină, ce spun cercetătorii și cum putem obține o astfel de apă. Organismul uman conține 70-75% apă. Omul fără mâncare supraviețuiește, dar fără apă nu. Știm cu toții că nu există viață fără apă. Probabil ați auzit despre apa alcalină. Mulți o laudă ca fiind un produs miraculos pentru sănătatea noastră. Apa Kangen ajunge la creier în 70 de secunde, iar cea din supermarket sau robinet în minim 10 minute. Calitatea proastă a apei poate duce la lipsa de energie, constipație, probleme digestive cum ar fi indigestia și balonarea, dureri ale închieturilor, alergii, hipertensiune, urticarie, creșterea în greutate, slăbirea sistemului imunitar. Apa Kangen sau alcalină este îmbogățită cu oxigen, antioxidantă, ce ne oferă proprietăți miraculoase, chiar de tratarea a diferitor boli cronice. O apă bogată în hidrogen având o concentrație ridicată de hidrogen molecular. Hidrogenul molecular este un antioxidant eficient care se difuzează rapid la nivelul membranelor celulare, reduce radicalii liberi și suprimă de stresul oxidativ. Apa alcalină este apa cu un pH ridicat, ceea ce înseamnă că nu este acidă, în comparație cu apa de la robinet sau din supermarket. Beneficiile obținute consumând apa alcalină: detoxifierea și hidratarea corpului, scăderea în greutate, stopează cancerul și reduce efectele negative ale lui, scade nivelul colesterolului, îmbunătățește circulația sângelui, vindecarea și prevenirea bolilor, încetinește procesul îmbătrânirii, mărește absorpția vitaminelor și mineralelor, întărește sistemul imunitar, iar această listă continuă. Te-ai întrebat ce apă consumi zilnic și cât este de acidă? pH-ul măsoară aciditatea sau alcalinitatea unei substanțe. Valorile pH-ului sunt cuprinse între 0 și 14, iar punctul în care pH-ul este neutru este 7. Aceasta este și valoarea pH-ului apei pure. Apa Kangen este bogată în hidrogen și se caracterizează prin ORP negativ. O valoare ridicată ORP, în numere pozitive, indică faptul că o substanță are un potențial mai mare de oxidare. În termen general, pentru oameni, o valoare ORP pozitivă sau ridicată este mai indicată pentru exteriorul corpului. Nu există dovezi științifice care să nu susțină ideea că apa alcalină poate trata sau preveni cancerul. Apa de la robinet, apa plată de la supermarket, de la izvoare, fântâni, este o apă simplă. Aceasta nu este structurată. Este o apă oxidabilă, acidă și fără oxigen. 3 efecte pozitive: pH constant peste 9, ionizează corect apa luptând eficient împotriva radicalilor liberi, ORP -300, și introduce în corp magneziu pur, care joacă un rol esențial în buna funcționare a creierului și a sistemului cardiovascular. Efectele consumului a apei alcaline: economisire de bani, digestie, energie, concentrare, somn, ten sănătos, tonus muscular, accelerarea metabolismului. Tratamentul cu apă alcalină a fost considerat unul de succes de către societățile medicale japoneze pentru următoarele boli: dureri de cap, artrită, afecțiuni ale aparatului circulator, aritmii funcționale ale inimii, epilepsie, astm bronșic, tuberculoză, meningită, boli ale ficatului și rinichilor, stări de vomă, gastrită, diaree, hemoroizi, diabet, constipație, boli de ochi, cancer la organele genitale, dereglări menstruale, boli ale urechilor, nasului și a gâtului. Pentru a preveni toate bolile din listă și a îmbunătăți starea de sănătate a dumneavoastră, vă prezentăm aparatul Apă Vie H2O. Acest alcanizator trebuie să fie în orice familie. Aparatul H2O Apă Vie transformă apa obișnuită de la robinet în apă de băut sănătoasă, alcalină, cu gust proaspăt. Apa Kangen din Apa Vie H2O este superioară apei de la robinet și apei comerciale. Este construit din materiale naturale,
fără plastic și este confortabil pentru a fi utilizat de dumneavoastră. Aparatul alcanizează și filtrează, transformând o apă curată, proaspătă, cu un gust minunat pentru a obține o stare de sănătate optimă. Puteți vedea detalii despre el pe canalul nostru sau în descriere. Pentru o comandă prealabilă, contactați-ne la numărul indicat pe ecran sau din descriere. Pentru orice întrebare puteți lăsa un comentariu și noi vă vom răspunde în cel mai scurt timp posibil. Investește în viitorul tău.